Aho, aho! Bună seara, gospodari, și la dumneavoastră, boieri mari! Nu sta trist și supărat, scoală-te voios din pat, trage lampa, fă-o mare, să vezi cum ură plugare. Noi plugari de la Bosanci, de-a lui Ștefan buni urmași, vă urăm, vă veselim, din bătrâni vă povestim, că de sute de ani de zile urăm de Sfântul Vasile, că urăturile-s frumoase de la strămoșii noștri rămase, de la daci, de la romani, de când era Traian împăratul și de când s-a zidit satul, noi tot umblăm cu uratul și vă urăm și pentru mâine, până mâine cine știe ce pățești, până mâine mai trăiești, îi la urechi cu zurgalei, ia mai îndemnați flăcăi! Noi nu suntem de azi de ieri, suntem de când erau boieri. Să vă spun eu vouă un lucru, cum purtam pe atunci plugul, aram dealuri, aram văi, și pe brumă și pe ploi, nu le era milă de noi. Pe atunci erau oameni voinici, ne purtau numai din bici, îți dădea cu bici odată, zicea că ți-l dă cu plată. Dar a venit cuza la domnie și-a îngropat biciul robiei. Din moșuile boierești au făcut o goare țărănești, a luat pământul de la grecani și l-a dat tot la țărani. El l-a dat să facem pâine, să trăim un pic mai bine, că pe atunci aveam car cu 4 boi și o târlă plină cu oi. Aveam cai, creșteam căi albini și aveam mândri prin vecini. Era alt trai, măi băieți, erau codri nitaieți, păduri mari și nitaiete și flăcăii purtau plete. Căciuli și sumanii din niță, fetele purtau catrință, cu poale și cu bundiță. Îi la urechi cu zurgalei, ia mai îndemnați flăcăi! Și frunză verde de mohor, mi-a venit vremea să mă însor și ne-au luat nevasta aleasă de la poșta 4 acasă. Când mai ies prin sat cu ea, încep câinii a urla și babele a blastama. Și când m-am dus la cununat, primarul o leșenat, am intrat cu dracu în sfat. Că vezi noaptea în dosul porță, te apucă junghiul morță. Și când am băgat-o în ogradă, au început boii să ragă. Am avut vreo 5 găini, au fugit pe la vecini. Am avut și 2 purcei, au murit de frica ei. Iar sărmanul câini în lanț, au făcut stop cardiac. Rotă mare mai flăcăi și strigați cu tați, hei! De urata mai ura, dar mă tem că s-a nopta pe la palatele dumneavoastră, departe de bordeile noastre. Iar la anul care vine, se va găsi tot cu bine, plin de bani și sănătoși și de oaspeți bucuroși. Api voi și mulți bătrâni, opriți plugul, frați români, dați un braț de fân la voi și mai îndemnați flăcăi, să se audă în șef de sate și până la Ștefan la cetate. Mânați, mă! Așa și iar așa, multă vreme vom juca, și de-o fi și-o fi și-o fi, și la anul vom veni. Iau-ți-o, iau-ți 49, iau-ți 45 și la anul tot aici. Ia bătaia săbilor, cinste gospodarilor, bucuria fetelor. Tot așa, bată tare nu o lăsa. Hop așa, bată tare la pingea. Tot așa, țară, gherați, băi, limitite și cracanați.
Uitați negri și afumat. Așa și iar așa. Multe vreme va juca. Și de-o fi și-o fi și-o fi. Și la anul vom veni. Ia-uzi una, ia-uzi două, ia-uzi 49, ia-uzi 45 și la anul tot aici. Ia bătaia săbilor, cinste gospodarilor, bucuria fetelor. Hop așa, atât tare la podea, tot așa, atât tare n-o lăsa. Hop așa, atât tare la pingea, tot așa, seara sară viorea. Araci bugheraș, îi mitite și cracanat, îi tare-s negri și afumat. Hai, huru, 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 măi! Răsară mohorul, măi! Își răsară strop cu strop! Își miroasa busuioc! Își răsară fir cu fir! Își miroasa trandafir! Îi asta-i hora horilor! Îi hora moldovenilor! Unde joacă bosâncenii? Unde sub pământul genii? Unde joacă baitanii? Îi parim în balovanii? Unde joacă fetele? Țiclatele, horile, ca și vara florile? Îi trece rața Dunărea și rățoiul după ea. Și noi toți încetișori o trecem în urma lor. Comuna Bosanci vă urează sărbători fericite, un an nou plin cu bucurii și împlinirea tuturor dorințelor. La mulți ani, România! Vă mulțumim! Mulțumim!